Shawarma țancă deschisă în sfârșit. Asta e shawarma țancă, fraților. Cam așa se prezintă shawarma hâț de aici. Hai să facem așa un close-up. Este una dintre cele mai vechi shawarmeri din București. Și așa arată shawarma socului. Nu mai pot. Pentru că în vlogul trecut am promis că vom merge la shawarma țancă imediat ce se deschide, azi facem shawarma hâț versus shawarma țancă versus Dristor versus socului. Top 4 shawarmerii București. Intro-ul original nu se mai postează pentru că aveam ciocolată pe dinți, nu spuneți asta anteriorul meu, n-ați auzit nimic de ciocolată. Nu uitați că dacă vreți să mă faceți fericit, dați și voi acolo un subscribe și puteți câștiga 100 de lei dacă dați subscribe și îmi dați mesaj pe Instagram. Bă, Dima, ți-am dat subscribe. Hai, vizionare plăcută! Acum am venit să facem comparația la shawarmeria Băneasa să mâncăm shawarma hâț. Shawarmeria Băneasa care nu e în Băneasa, este la Popești, pentru că mi-a spus în comentarii du-te la shawarmeria Băneasa din Popești că e bună. Și am venit aici și le-am cerut permisiunea înainte să filmăm și băieți au zis că e ok să filmăm, ceea ce mi se pare foarte mișto. Îl avem aici pe hâț, normal că nu putem să mâncăm fără el, și pe domnul Sorin Bontea. Uitați aici, l-avem și pe Sorin Bontea, care probabil a trecut pe aici și a luat o shawarma și a semnat tunica asta. Și hai să ne comandăm shawarma hâț, fix ca Dorian, cum a zis în vlog. M-am uitat, am ținut minte și fix așa o să facem ca el. Vreau și o shawarma hâț, te rog. Să fie cu tortilla de asta. Toate shawarmele hâț sunt așa, nu? Da. Faci cu mare, e bună, cu salsa. Da, e forță. De asta o vreau. Bă, am aflat între timp, mi-ați mai spus și voi că, de fapt, diferența între shawarma normală și hâț e că ăsta nu are lipe, normal are tortilla. Sos de usturoi, cum a zis Hâț-Johnule, exact așa o facem. Sos de usturoi. Ce a zis Dorian așa, sos de usturoi. Samurai de la Calypso ce-o-fi, o maioneză picantă. Ketchup, un strop așa de ketchup dulce. Ardei. Nu mă știu dacă ai roșii. Puțină cepuță, cum îmi place lui. Și o urmă de varză, și că se vede vaca strapeciu. M-a umplut în gură. Am avut de-asta la dentist, anestezie, n-am mâncat toată ziua, sunt de foame. Deci niște sos de ăsta Calypso, Samurai ce-o fi el, puțin sos dulce, Samurai, da? O urmă așa de sos dulce, așa, 2-3 ardei, 2-3 castraveți, 2-3 roșii, puțină cepuță, doar la mișto așa, așa, și o urmă de varză, așa. Și aia e shawarma, zic eu. Și amestecăm. Da, frumos. Așa da. Bro, nu mai pot. Aici să fie. Când facem verdictul pe loc. Mersi. Mersi, doamne, și frumos cum v-am obișnuit cu la zero de fiecare dată. Shawarmeria Băneasa / Popești, cea mai bună shawarmeria Băneasa? Hai, cum îmi place mie frumos, deschid cola când mănânc și o las așa, fără capac. Eu beau în timp ce mănânc. Hai să vedem, cam așa arată, cam așa se prezintă shawarma hâț de aici. Plouă în gură, scuzați-mă. Băi, Doriane, bună, rău combinația asta. Uitați-vă cum merge sosul ăsta de usturoi, care am auzit că e chiar usturoi, gen usturoi. Și ketchup dulce, cam bună combinație. Deci trebuie să recunosc că niciodată n-am încercat ceapă în shawarma, dar e o combinație bună, nu știu de ce n-am încercat până acum. Dar am văzut la Dorian că așa și-o face el. Și o face și noi. Am prins și un ardei iute, nu-i problemă. Deci asta mi se pare shawarma completă, exact rețeta asta, te ferici, Dorian. Am mâncat din ea, încă e cât capul meu, nu cred că pot să termin. Mi se pare foarte mare. Asta chiar e mare. Prețul la fel, 26 de lei, nu mi se pare deloc mult. Depinde cu ce comparați, adică nu cred că mai găsești mai jos de asta nicăieri, dar uitați-vă calitatea aici. Hai să facem așa un close-up. Stați-vă un pic, se mai în gură toată combinația asta. Și vă sfătuiesc când vă luați de la Băneasa, nu vă luați shawarma normală, luați-vă hâț, pentru că ăsta așa, tortilla asta face toată diferența, credeți-mă. Băi, ca să nu mă lungesc la fiecare shawarma, îi dau nota 9,9 ca să nu dăm 10. Îi dăm 9,9 și comparația toată la final. Vin cu un verdict după ce le-am gustat pe toate. Dar predicția mea e că... Eu nu pot să mă predic, că predicția mea e că am impresia că o să-mi placă cel mai mult. Dar hai să vedem cine ești. Nu uitați că pentru cartofii ăștia de casă tăiați, de la mine are cea mai mare apreciere, pentru că nu mai place la un timp să mănânc cartofi congelați, nu știu de ce, cred că multă lume așa. Și ăștia așa de casă, mi se par bombă rău. Scuzați-mă că mănânc ca un porc, dar pentru asta am și vlogul, să mă porșesc.
Gata, terminăm shawarma off camera, că nu vreau să devin mai scârbos de atâta pe cameră. V-am zis părerea mea și nota mea. Dacă aș îmbunătăți ceva, și eu nu vreau să pară că o ridic în slăb, dar în momentul ăsta nu vine nimic să zic că aș face mai bun, pentru că îmi place foarte mult. Unde te grăbești, guriță mică? Iau un țancă. Hai repede la țancă. Băi, eu știi cum o văd, mă, shawarma țancă ca o legendă, eu nu cred că există, cât am fost 4 zile la rând atunci. Dacă e închisă, nebune. Nu e închis, mă, n-are cum, am văzut eu că era coadă. Bine, acum nu e. Băi, eu facem orice, mă, pentru shawarma țancă. Să sperăm că este și țancă aici, dacă tot facem. La o shawarma. Dacă tot l-am căutat atât de mult, uitați-vă, shawarma țancă deschisă în sfârșit. Se întâmplă mitul. Da, hai că plătește. Băi, în sfârșit, asta e shawarma țancă, fraților, uitați-vă, așa arată. Este singura shawarma pe care am văzut-o de berbecuț, nu știu, probabil mai există în București, nu vreau să zic că nu există în București. Dar unde am fost eu la Dristor, la shawarma băneasă, nu există cu berbecuț, sunt curios ce gustare. Cam atâta de mare este, destul de mare, nu? Iar nu, e ok. Bă, nu e ca la shawarma băneasă, e mare. Ce am vrut să zic, că am observat fix când am plecat, bă, băieți, aveam mânuși, fraților, că tocmai ceva am zis data trecută de mânuși la Dristor. Uite că de-abia a deschis țancă și băieții toți aveau mânuși, respect. Eu apreciez maxim chestia asta pentru că nu e atât de plăcut să stai cu mânușile alea în mână și băieții se chinuie acolo. Dar miroase hai, bine. gustăm? Hai, 3, 2, 1 și gurița mică. Bună. Bă, că e bună carnea pe băcut. Interesant gustul. Și ce n-am mai mâncat. Dacă e bună. Și sosul ăsta de usturoi, se simte sos de usturoi, bă. Și cartoful e bun. Și cartoful e bun. Nu știu sigur, dacă nu cred că erau cartofi naturali, dar nu sunt nici de apai așa congelați tari pe din afară. Bun. Mi se pare bună. Chiar mi se pare bună, gen fără catering, fără nimic. Al 28 de lei merită. Sincer. Să nu mai mănânc cu gura plină. Să nu mai mănânc cu gura plină. Să nu mai vorbesc gura plină. A costat 28 de lei și shawarma mare mix. Mi se pare că e 24 aia de pui. Da, dar e bună. Și nu e scumpă. Nu. E decentă. Comparat cu București. Dacă vă sunteți din alt oraș sau așa, unde probabil prețurile sunt mai mici, poate vi se pare scumpă. Pentru București cam atât e. Bă, la mărime e ok, mie îmi place. Mar... Îți place mărimea? Dacă mănânc două, mă satur. Eu nu pot să termin. Da, e mică, mă, așa. Dar interesant cu carnea asta berbecuț. Da, frate, da. Mișto. Trebuie să-i dau și o notă, dar comparația cu toate shawarmele vă zic la final, plus minusuri ratate. Dacă notă, mie îmi place rău. 9,8, nu pot să-i dau. Eu aș da 9. 9? 9, eu i-am dat la shawarmeria Băneasa 9,9 și nu pot să-i dau tot 9,9 pentru că are două chestii care îmi plac mai mult, cartofii naturali acolo și lipia care nu e lipie tortilla. Asta e lipie libaneză originală. Asta depinde de gusturi. Dacă vă place asta originală, vă place asta originală. Cam atâta de la țancă, felicitări. Treabă bună. Nu? Da, chiar bun, chiar bun. Continuăm test-ul cu shawarma de la Dristor. Am fost personal să o iau, dar n-am avut unde să filmez acolo, așa că filmăm acasă. Cam așa arată, cred că este una dintre cele mai vechi shawarmeri din București. Eu am crescut cu ea cam de pe la 13 ani am început să mănânc. Dar nu mi se pare că este foarte mare pentru ce preț are, așa că hai să vedem câte grame are. Deci are 542 de grame. Bă, nu e rău și așa, eu nu pot să termin o shawarma mare, dar am zis ca idee. Băi, nu cumva ei aveau lipia făcută de ei acolo, mi se pare că e tot lipie din aia libaneză cumpărată. Deci cam așa arată shawarma de la Dristor. Pentru cine n-a ajuns prin București să mănânce. Păi, dar jur că înainte avea o lipie mai albă făcută de ei acolo și nu de asta în două straturi. Dacă observați, lipia asta de fapt are două straturi, este foarte groasă și e mai greu de mâncat shawarma. Înainte aveau una mai proaspătă, mai albă, care era într-un singur strat. Nu știu dacă s-a schimbat chestia asta sau nu. Asta pare o lipie clasică, cumpărată la pungă, din ea cu mai mult lipic. Hai să vedem ce gustare. Deci, în primul rând, acești cartofi care sunt congelați, mie nu-mi plac pentru că înghiți greu, nu știu ce, mi se pare că se mănâncă mai greu. Ar fi un plus să fie avut cartofi din aia natural tăiați și îngătiți, doar că probabil la ce flux de vânzare au, nu cred că au cum să tai în continuu cartofi, sau poate au, dar nu vor pentru un profit mai mare, cine știe. De sos, nu prea are mult sos, este destul de uscată shawarma, eu i-am zis ce sosuri să-mi pună, dar poate pun mai puțin. Dristor față de alte shawarmerii, nu are polonic din ăla de pui sos și probabil mai mult, are un dispenser din ăla și pune doar o linie așa de sos și probabil nu ajunge. Ar trebui să-i spun eu mai pune. Cam asta ar fi cu shawarma de la Dristor.
Ca să-i dăm așa o notă, nu mă mai leg de faza că angajații nu poartă mânuși, că m-ați certat, că Dima, că poți să-ți gârminați și fără mânuși și cu mânuși. Mă rog, eu aș fi preferat să-mi facă cineva shawarma cu mânușă când ține mâna pe lipie. Aia e poate doar părerea mea. A fost doar o părere personală. Nu au foarte multe ingrediente. Sosurile sunt bune, dar mi-a pus cam puțin. Într-adevăr, probabil puteam să-i spun eu să pună mai mult, dar cred că dacă comanzi la pachet, n-ai cum să-i spui să pună mai mult sos. Minus această lipie și cartofii care sunt congelați, clasic. Și lipia că e normală, știu că înainte avea o lipie altfel și foarte bună, nu știu de ce am nimerit eu. Am fost la Dristor original de aici, de la Dristor, și am luat-o. Primul Dristor kebab deschis. Nu mi se pare nimic wow, este bună, dar nu mi se pare cea mai top din București. Nota ar fi 8. Și acum am ajuns și la socul originalul, pentru că nu se putea fără, e una dintre cele mai vechi shawarmerii. Să vedem ce ne luăm. Avem aici shawarma mică socului și asta nu prea e mică, fraților, cred că e mai mare ca aia de la shawarmeria Băneasa. A costat 32 de lei, într-adevăr destul de mult, iar cea mare costa 36 de lei, dar oare cât de mare e aia mare? Efectiv nu înțeleg cine poate mânca atâta. Doar dacă fac un challenge de la cu mâncare m-aș încumeta să o mănânc pe toată, dar altfel nu. Într-o masă obișnuită n-aș vrea să o mănânc pe asta. Deci shawarma socului, am rămas impresionat, ați văzut, am fost acolo și au multe sortimente de legume, au și niște ardei grași cu roșioare, au aparate electrice de tăiat carnea care vin așa pe țepușa aia și taie automat. Am rămas plăcut surprins de cum se desfășoară treaba la socului. Spre rușinea mea trăiesc în București și n-am mâncat niciodată shawarma de la socului. Este foarte populară aici, dacă nu sunteți din București, foarte faimoasă, ca să zic așa. Hai să vedem cum arată. Deci așa arată shawarma socului. Este, nu știu cum să zic, o tradiție să mănânci în București, nu știu de ce. Am încercat să comand acasă, trebuie să suni și efectiv 5 numere de telefon nu am reușit să dau de niciunii, este foarte aglomerat acolo. Mamă, uitați-vă un pic cum arată. Mamă, dar mi-a pus usurile, nene. Băi, foarte bună. Are un gust original de shawarma de când eram mic, shawarma original, nu știu de ce. Nu știu ce mi-au pus în ea diferit sau ce au ei diferit. Foarte bună. Băi, e nebun. Ori mi-e foame, ori shawarma asta e foarte forță, fraților. N-are nimic special la culori, la ce conține, arată ca o shawarma clasică. Bă, dar chiar are gust de shawarma clasică, nu știu cum să vă zic. M-a impresionat plăcut, n-am mâncat niciodată socului. Felicitări socului, chiar e foarte bună. Trebuie să-i dăm și o notă. Hai că m-am făcut pe mine varză, sunteți nebuni. Bă, așa se mănâncă shawarma, sper că nu v-am făcut poftă prea mare să mă înjurați, dar despre asta a fost vlogul. Băi, gata, asta a fost și ultima shawarma, o să o termin după pentru că mi-este foarte foame, dar nu mai vreau să fiu scârbos aici pe vlog să mă fac de usturoi pe tot corpul. Ideea este că acum trebuie să facem top 4 shawarme București. Bine, acum dacă mai sunt alte shawarme faimoase de care eu nu știu, iertați-mă, nu prea frecventez. Am fost fan shawarma până acum, deși cred că încep să fiu, dar caloriile astea ce zic, nu prea e ce trebuie, dar despre asta a fost vlogul. Bun, top 1 din punctul meu de vedere. Shawarmeria Băneasa cu nota 9,9 i-am dat pentru că mi s-a părut că nu am ce schimba la mi s-a părut perfectă. Locul 2, shawarma țancă cu 9,8 deoarece este shawarma de berbecuț, ceea ce n-am mai mâncat până acum, mi s-a părut foarte interesant că au venit cu chestia asta nouă și ca un start așa, pentru că abia a început business-ul, i-am dat 9,8 și este locul 2. Locul 3, shawarma socului, care m-a impresionat foarte mult, nota 9,5. Chiar cred că avea șanse la locul 2 dacă nu dădeam înainte la țancă, 9,8, foarte bună socului. Și pe locul 4 este Dristor, din păcate, nu că ar fi o shawarma proastă, este locul 4 în topul meu la ce v-am prezentat până acum. Nu mă luați argangeva cu Dristor, este foarte bună shawarma, e bună, nu foarte bună din punctul meu de vedere, dar a fost locul 4, dar probabil în top 50 shawarme din București, tot locul 4 ar fi pentru mine, că este o shawarmerie de top, însă pot să spun că bagheta de la ei îmi place foarte mult, mai mult decât shawarma de la ei. Așa că astea fiind zise, ăsta a fost topul meu, sper că v-a plăcut vlogul. Dacă mai vreți vloguri din astea cu mâncare, chiar mi-a plăcut și am avut o scuză să mă bat de la dietă. Băi, i-am spus antrenorul meu, bă, trebuie să filmez, este pentru muncă, nu se pun caloriile astea, nu le contorizăm. Nu uitați înainte să ieșiți de pe clip să dați și voi un subscribe canalului și până data viitoare, eu am fost Dima, v-am pupat!